pentru că o să fie mulți vorbitori, o să spun doar câteva cuvinte despre relația între maestru și ucenic în viziunea părintelui Gelase Gheorghe. Am ales ca moto un cuvânt din 1 Corinteni, căci eu de la Domnul am primit ceea ce v-am dat și vouă. Acest moto se potrivește de minune și părintelui Gelasie, care ar putea afirma la rândul lui că eu de la părintele Arsenie Praja Puznicu am primit ceea ce v-am dat și vouă, adică tradiția carpatină iconică. Ucenicul a asumat, a asimilat moștenirea pe care, devenind el însuși maestru, a transmis-o mai departe discipolilor săi. În Părintele Gelasie numește ucenicia chip de filiație. El explică unui cleric, toată taina aici constă în chipul de fiu. Deci toată taina acestei relații maestru-ucenic, da, bătrân-ucenic, constă în chipul de fiu. E cu totul o viziune complet diferită, să spunem, de această relație maestru-ucenic din Orient, da? Bazată pe zisa inițiere. Aceasta vădește și aici confuziile grosolane pe care le-au făcut o sumă de teologi și de intelectuali în ce îl privește pe părintele Gelase, așa cum a mărturisit și părintele înainte și care l-a confundat pe părintele cu un yoghin. Deci părintele a spus, această relație de ucenicie, da? Relația de la bătrân la ucenic, de la maestru la ucenic, ea se poate întemeia și e, să spunem, lucrătoare doar prin acest chip de fiu. Toată taina acestei relații, echipul de fiu, să ai inimă de fiu, îndăruire către Tatăl, să fie asemenea lui Hristos în ascultare din iubire față de Tatăl, căci nu poți primi înfierea paternității duhovnicești fără lucrarea acestui chip de fiu. Fiul care nu are descoperirea acestei taine a paternității sau cu expresie tot a părintului, care nu are memorialul filiației, este un handicapat din punct de vedere duhovnicesc. Conștientizarea acestui chip de fiu din noi face ușor lizibilă, de exemplu, afirmația lui Horea Bernea, conform căreia ucenicia e un lucru care ține mai mult de resortul conștiinței tale decât de obligații exterioare. Adică, iată, acolo în adâncul conștiinței noastre, ce se află? Se află chipul de fiu. Și tocmai acesta face posibilă această lucrare de filiație, de ucenicie. În lumea orientală există un proverb celebru care spune, când ucenicul e gata, maestru vine. Înțelepciunea creștină însă e mai concesivă decât cea orientală. Misteriosul părinte ceresc, da? Atunci când vede că fiul are cea mai mică intenție să vină către el, face primul pas, o aleargă în întâmpinarea aceluia. Chiar dacă acela e murdar, să spunem, plin de bube și de patimi. Părintele Gelasie a avut marea șansă, să spunem așa în ghilimele, de a-l cunoaște pe părintele Arsenie Praja Puznicu, de la care a primit această moștenire duhovnicească pe care a numit-o mai apoi carpatină. Acei puțini ani de ucenicie care a făcut acolo la Brud și în Cheii Râmețului l-au făcut totuși vrednic să primească această uriașă moștenire. Și de fapt îl vom regăsi pe părintele Gelasie niște cuvinte de învățătură pe această temă în care el spune duhovnicii se silesc să aprindă focul în ucenici, însă tu, ca ucenic, trebuie să fii un înfocat duhovnicește. Cel mai important este să existe ucenici mari și înfocați
pentru că aceștia să poată prelua moștenirea. De fapt, aceste cuvinte care Părintele Gherasie le-a spus târziu, să spunem, la bătrânețe, aceste cuvinte îi se potrivesc lui în primul rând. Iată, el în tinerețea lui a fost acest ucenic înfocat, pentru că altfel pronia dumnezeiască nu i-ar fi călăuzit pașii către Părintele Asenie Praja Pusnicul. Însă, care ar fi, să spunem, specificul acestei ucenicii în viziunea părintelui Gelasie? Acest specific ar fi acela non-sentimental, neemoțional. Părintele Arsenia Praja Pusnicu i-a trasat din start linia de conduită duhovnicească. I-a spus, poți să stai lângă mine, dar nu te consider ucenic, într-un sens din acesta bolnăvicios, da? De relație bătrân-ucenic. I-a spus, poți să stai lângă mine, dar nu te consider ucenic. A fi ucenic înseamnă să te legi de cineva și acest lucru uneori e greu să-l potrivești, a zis Părintele. De aceea i-a zis, rămâi aici, vezi ce fac. Și dacă ești capabil să îmi urmezi în aceasta, atunci se va vădi ce foc de ucenic ai. Deci această atitudine non-sentimentală, non-dulceagă, va reglementa ulterior relațiile părintelui Gelasie cu fiii săi duhovnicești. Cu atât mai mult, părintele Gelasie a fost din acest punct de vedere mai aspru, să spunem, cu femeile care sunt, să spunem, centrate pe inimă, pe emoție, și cu atât mai mult a spus, dacă dorim să existe o relație duhovnicească adevărată, toată această latură, să spunem, emoțional, sentimentalistă, trebuie dată la o parte. Marea, să spunem, artă a părintelui Gelasie ca duhovnic s-a văzut în relația cu fiecare dintre cei care l-au căutat. Părintele Gelasie avea inspirație. Părintele Gelasie avea mereu medicamentul potrivit pentru fiecare. De exemplu, unui ucenic care era mai morocănos, trist și care vedea într-un timp toate numai în negru. Părintele Gelasie a zis, tăticule, îți dau canon să fii vesel. Unui ucenic care se consuma mult în acțiuni și în griji din afară, se tulbura mult cu ele, Părintele Gelasie a spus, ascultă, și vitele când plouă și e furtună, intră la adăpost. Adică nu fi doar un extrovertit care te reduci la lumea exterioară, ci caută să te retragi înăuntru, să te aduni în sine, ca să echilibrezi acea latură extrovertită. Altuia, de exemplu, care era foarte tipicar când își citea acatistele și care, de exemplu, dacă nu citea conștient anumite versete, se întorcea, revenea obsesiv la acelea și nu mai termina, trecea orele și nu mai termina acatistul. Părintele Gelasie a zis, îți dau canon, tăticule, să nu te mai întorci atât la acele versete, ci să mergi înainte și să-ți adune atenția în închinare către Domnul imediat ce îți dai seama de rătăcirea minții. Sau unui ucenic care trecea printr-o perioadă de maximă solicitare intelectuală și slăbiciune fizică, cuviosul i-a dat canon să nu mai citească în acea perioadă rugăciuni și doar să păstreze gestul acela de închinare, tăcută, trează, plină de reverență și de gratitudine față de Dumnezeu. Sau unui ucenic studios care râvnea să se facă monah și și-a exprimat temerea că la mănăstire s-ar putea să nu mai aibă timp să-și împlinească dorința de a studia intens și aprofunda pe Sfinții Părinți, acestui avă i-a spus, măi tăticule, ce păcatele mele atâta studiu, de acum îl pui în practică, la mănăstire o să pui în practică și frăția ta ce ai învățat la teologie. Exemple de mai sus și nenumărate altele întăresc ceea ce mulți au constatat, anume priceperea aceasta practică a părintelui Gelasie de a revela fiecăruia medicamentul potrivit.
Și e bine să punem aici în paralel aceste două laturi. Adâncimea teologică excepțională, să spunem acea dimensiune teoretică, da, sau așa, cu această dimensiune practică. De vedeți, majoritatea dintre noi suntem unilaterali sau suntem, să spunem așa, teologi de bibliotecă, speculativi, sau suntem oameni foarte practici de mănăstire, necitiți, analfabeți dogmatic, teologic. Dar iată, spuneam la Părintele Ghirasie, amândouă aceste laturi au funcționat excepțional. Părintele Ghirasie niciodată nu te lăsa fără răspuns. În orice dilemă și situație te-ai fi aflat, de fiecare dată de la el îți venea răspunsul. Părintele Ghirasie nu stătea să se gândească, să clocească răspunsuri. Pe moment îți venea răspunsul de la el și într-adevăr, tu după un timp de meditație constatai într-adevăr că ceea ce îți spunea el, acel lucru era. De asemenea, relația aceasta părintului Ghirasie cu ucenicii era complementară, era simultan intimă, vedeți, el ți se adresa și spunea, măi tăticule sau fiule, dar în același timp era distanțată, având un fel de a fi prin care tu trebuia să păstrezi distanța. Între ucenic și duhovnic, clarifica Ava, nu poate exista prietenie. Pentru că astfel transformarea ucenicului nu va mai apărea niciodată. Bildux Romanus său nu se va mai scrie niciodată. Din această abordare rezulta o relație sănătoasă, nu una centrată emoțional. Și cum spuneam înainte în ce privește pe ucenițele femei predispuse obsesional spre o astfel de centrare, el afirma, duhovnicii au mari probleme, mai ales cu ucenițele femei, ce au caracterul supărăcios și mofturos. Și el învăța pe cele ce se supără să le alungi imediat ca pe niște draci, fără milă. Dacă revin smerite și hotărâte să nu se mai supere, le reprimești și doar așa le formezi ca adevărate ucenice. Și nu aș vrea să părăsesc încă teritoriul acesta al complementarității, pentru că, vedeți, în opera părintelui Ghirasie și în viața lui regăsești atât, să spunem, acele triade fabuloase care părintele ni le-a descoperit, dar există și această latură complementară. La părintele Ghirasie mereu există aceste uimitoare, cum spunem, o latură practică, da? Iată, el vedem ca și un creator de o sumă de rețete practice pentru bolnavi, dar în același timp îl vedem în latura aceasta teologică și dogmatică la înălțimi greu accesibile la foarte puțini dintre teologii de calibru. Au scăpat adâncimile lui și marilor teologi români, aproape tuturor. Nici părintele Stăniloae n-a prins adâncimea părintelui Ghirasie. Și ca să o spunem aici mai pe drept, părintele Stăniloae a fost un teolog mai mult orizontal, părintele Ghirasie a fost un teolog vertical. Părintele Stăniloae a uzat foarte mult de masa de informație filocalică pe care a prelucrat-o și a reformulat-o, pe când părintele Ghirasie nu a făcut așa ceva. Părintele Ghirasie, ca să spunem așa, a lucrat doar cu materialul propriu. Viziunile lui au fost infinit mai adânci decât ale părintelui Stăniloae. Doar că astăzi părintele Stăniloae e la foarte mare cinste și pe drept, dar de multe ori ne e frică să spunem acest lucru. Dar părintele Ghirasie a văzut lucrurile mai adânc, mult mai adânc decât părintele Stăniloae. Deci spuneam, nu aș vrea să părăsim teritoriul acesta al complementarității înainte de a observa că datorită acestei complementarități constitutive în fiecare om trebuie să se afle în stare latentă un maestru și un ucenic. În lucrarea de magistru, Augustin discută nu doar termenul de magister exterior, ci și rostul instruirii exercitate de magister interior. Și vreau doar să spun acest lucru aici, că părintele Ghirasie s-a priceput de minune să fie acest magister exterior pentru cei ce l-au cunoscut, pentru a trezi acel magister interior din adâncul tău. Adesea părintele Ghirasie aprecia inițiativa personală din partea ucenicilor, atâta vreme cât aceasta și odată cu ea magister interior se păstra între malurile vieții duhovnicești autentice.
Părintele Ghelasie căuta să aibă cu fiii săi duhovnicești relații relaxate, neforțate. El s-ar fi regăsit în sintagma lui Liceanu: te voi însoți câtă vreme vei accepta o blândă constrângere. Tot timpul, din partea părintelui Ghelasie, aveai parte doar de această blândă constrângere. Iată din nou o pereche de termeni complementari. O credincioasă vorbea despre părintele Porfirie ca având o dulce asprime. Sau părintele Scrima vede legătura între maestru și discipol ca țesută din rigoare și gingășie la oaltă. Exact așa era relația cu părintele Ghelasie. Era mereu o latură de libertate care ți-o permitea, cu mult mai mult decât alți duhovnici, să spunem, considerați mari duhovnici ai neamului și pricepuți. La părintele Ghelasie, într-un mod însă foarte fin, foarte subtil, pentru că părintele Ghelasie, cum spunea cineva, își ascundea discreția, era cât de discret încât și discreția și-o ascundea. Sigur că ar fi și alte lucruri de spus aici. Părintele Ghelasie avea autoritate. Vedeți autoritatea, de exemplu, Michel Foucault a găsit pentru autoritate trei laturi. Autoritatea bazată pe exemplu, autoritatea bazată pe competență, adică pe transmitere de cunoștințe, de aptitudini, de deprinderi, și autoritatea de tip socratic, dialogală, de la maestru la ucenic. Părintele Ghelasie a avut toate aceste trei laturi, a jonglat cu toate trei și a avut un fel de autoritate care nu se impunea prin forță, care se impunea pur și simplu prin faptul că el avea toate aceste competențe de care am vorbit. Domnul Hristos ne asigură că nu este ucenicul mai presus de învățătorul său. Părintele Ghelasie a avut această zmerenie, că iată, chiar și când s-a aflat pe mari înălțimi ale vieții duhovnicești, să spună acest lucru: iată, eu m-am silit multă vreme, dar nu am putut să fiu niciodată, se referea la părintele Arsenie Praja Puznicu, nu am putut să am niciodată adevărata, să spunem, statură de ucenic. Deși eu cred că a avut-o, pentru că altfel n-ar fi primit moștenirea duhovnicească, acea moștenire carpatină, da? Nu ar fi putut-o primi dacă n-ar fi fost un adevărat ucenic. Dar iată, în zmerenia lui, el nu s-a ridicat, a spus, s-a zmerit și a spus: eu nu aduc lucruri noi, tot ceea ce am auzit la părintele Arsenie Praja, doar că părintele Arsenie era un om foarte simplu, și în simplitatea lui nu știa să exprime lucrurile așa cum le exprim eu, să spunem, actualizate ca terminologie. Și aș încheia pentru a nu lungi cuvântul, pentru că sunt multe alte laturi ale relației acestea între bătrân și ucenic, care sunt revelate în opera părintelui Ghelasie. De exemplu, părintele Ghelasie vorbește de trei trepte ale relației ucenic-duhovnic, ucenic-bătrân. Și aș încheia doar cu o idee care am găsit-o la un mare profesor universitar american, George Steiner. Acesta pune problema faptului că în ziua de astăzi a dispărut un lucru esențial în relația, să spunem, între bătrân și ucenic, atât la nivelul, să spunem, sacru, între duhovnic și ucenic, cât și în lumea laică, să spunem, între profesor și elev. Și iată ce scrie el: în trecut, reverența aproape automată era acordată de la sine bătrânului, maestrului, învățătorului. Venerația pentru metru făcea parte din codul original și natural al relației. Și el își exprimă durerea constatând că, iată, să spunem, în universitățile occidentale și nu doar universități, clar că și în lumea, să spunem, laică și cea ecleziastică, s-a întâmplat acest lucru. Despre epoca noastră aș putea spune că este una a irreverenței.
Desigur, cauzele acesteia le știm, revoluția politică, mișcările sociale, scepticismul adus de științe. Însă, ceea ce e mai important e acest fapt, că spune el, în toate relațiile lumești, laice, nota dominantă, adesea obraznică americană, este cea a impertinenței provocatoare. De exemplu, pe zidurile de la Sorbona din anii 1968 existau sloganuri de genul gata cu maestrii, gata cu învățătorii. Și atunci el se întreabă, pot să supraviețuiască lecțiile maestrilor? Poate să supraviețuiască această reverență pe care trebuie să o ai în fața maestrului tău, în fața bătrânului tău? Și el a zis, eu cred că trebuie să supraviețuiască, pentru că noi există un fel de libido sciendi, un fel de patimă de a cunoaștere, un fel de nevoință de a înțelege, care nu e posibilă fără existența învățătorului, a bătrânului, a maestrului. Și această nevoie de a înțelege, de a găsi calea, te face discipol, te face să cauți maestru. Reverența față de el, reverență fără de care nu e posibilă transmisia Sfintei Tradiții, e magistral cuprinsă de Părintele Ghelasie în poemul Ava și Ucenicul. Și el scrie aici, Aval meu, Aval meu, tu ești asemănarea Harului lui Dumnezeu, ești asemănarea celui Sfânt prin darul căruia m-am născut. Prin tine descoper pe Sfântul ce m-a primit. Ce m-a primit în brațele sale când m-a înzămislit și m-a făcut fiul său. Ava al meu, în icoana ta Dumnezeu și Sfinții și Părinții, împreună cu cerul și pământul, în împărtășire de taină se adună. Ava, Părintele meu, în genunchiez, sub binecuvântarea ta stau. Prin mâinile tale cerul se coboară, prin chipul tău harul strălucește, prin cuvintele tale însuși Dumnezeu îmi vorbește. Ava al meu, ce destin sfânt este că te-am găsit! Fără tine mult aș mai fi rătăcit, fără nădejdea împlinirii și a mântuirii. Ava al meu, Ava al meu, tu ești sfântul meu paraclis, unde de 7 ori pe zi îngenunchesc cu pocăință, cu nădejdea cea plină de credință, că și eu mă voi mântui. Tot ce am eu ca dar este din Dumnezeescul har, este din moștenirea părinților mei și din virtuțile sfântului ce m-a înfiat. Este din povățuirea ta, Ava, Părinte, dar din darul celor sfinte. Și aș încheia cu, făcând o analogie, anume cu un text preluat din prima treaptă a scării a Sfântului Ioan Sinaitu, care atrage atenția că toți cei ce voim să ieșim din Egipt și să fugim de faraon, avem nevoie negreșit de un Moise, de un mijlocitor către Dumnezeu și după Dumnezeu, care stând pentru noi la mijloc, cu făptuirea și cu vederea, adică contemplarea, să întindă mâinile spre Dumnezeu ca să trecem povățuiți de El, marea păcatelor și să punem pe fugă pe Amalic, căpetenia patimilor. S-au înșelat cei ce s-au încrezut în ei înșiși și au socotit că n-au nevoie de niciun povățuitor. Cei ce au ieșit din Egipt au avut ca povățuitor pe Moise, iar cei ce au fugit din Sodoma, un înger. Am încheiat citatul. Pentru mulți dintre noi, acest Moise care ne-a scos din Egiptul patimilor, acest înger care ne-a scăpat din Sodoma, a fost Părintele Ghelasie Gheorghe. Chiar dacă el a trecut pe malul celălalt, în lumea îngerilor și a profeților, legătura cu cuvioșia sa este păstrată. Este cunoscut cazul Sfântului Iosif de la Optina, starețului Iosif de la Optina, care s-a considerat în continuare ucenic al starețului Ambrozie și după trecerea la cele veșnice a celebrului Ambrozie. La fel au stat lucrurile și în cel privește pe Părintele Ghelasie și Părintele Arsenie Praja Puznicu. La fel ar trebui să stea lucrurile și cu noi, ca să putem și noi rosti odată cu Părintele Ghelasie, el adresându-se Părintele Arsenie, iar noi Părintele Ghelasie, Ava, Părintele meu, îngenunchez, sub binecuvântarea ta stau.